Zilele trecute am primit de la Kids Retail un cărucior pentru bebe. Este vorba despre brandul Ape Kids, un brand 100% românesc. Și ne-am trimis un cărucior care să ne fie bun de când e nou născut până la 22 de kg. O să-l și deschid să vi-l arăt și vouă. M-am gândit că o să ne fie foarte util pentru călătorii, ca o mică și prima impresie. Ce mi-a plăcut cel mai mult la el este faptul că este foarte intuitiv. Pentru a-l închide ai aici un buton și se închide. Pentru a-l lăsa mai jos sau a-l ridica e foarte simplu. Nu știu, eu am mai avut de-a face cu cărucioare, dar mi se părea că nu îi găsești butoanele de unde să-l închizi, să-l deschizi. Ați văzut cât de mult se lasă și jos pentru atunci când e nou născut. Culoarea e foarte faină și designul. Asta o să vedem în timp și materialul cât de calitativ, dar așa, la prima impresie, pare foarte fain. După cum vă ziceam, ne gândim să folosim mai mult în călătorii, când mergem la bunici sau într-o parte în alta cu avionul, ca spre exemplu. Pentru că este foarte lejer, când trece doar 7,5 kg, se închide foarte ușor, se face micuț, mi se pare perfect pentru călătorii. Și nu numai. Atunci când ies doar eu cu bebe și mi-e mai ușor să nu am mai multe bucăți. Încă nu știm cum o să fie. Acum nu mai l-așteptăm pe bebe să-l încep și să vedem ce e mai bine și pentru el.